Și marea e la Alba Iulia în cetate.
Ajutați! La Alba Iulia în cetate se aude clopotul fubate, e fără moarte și ne adună pe toți cei cu inimă română. Și mâine și veci va bate la Alba Iulia în cetate. Azi ne cestim eroi, cei mulți și neînfricați, ce în lume și-a dat viața aici, într-o cafar, să-și apere mușia și neamă frumosesc, ce va trăi de-a pulul pe plajă românesc. Prin bravii noștri înaintași, care a lăsat, prin vorbe și fapte la urmași, o mare apuție, conduce mai departe, în traină, dulce și plină de demnitate. Înfăptuind unirea, un lucru mult visat, de acest zidea popor, cu suflet minunat, s-a întregit o țară, a noastră Românie, pe care o slăvim cu multă bucurie. La 1 decembrie se auzea strigarea limpede și clară, strigarea unui neam întreg. Noi vrem să ne unim cu țara! Noi suntem români! Noi suntem români! Noi suntem aici pe veci stăpân! Noi suntem români! Noi suntem români! Noi suntem aici pe veci stăpân! România e străbun! Țara mea de duc și stâncă, precum dangă tu răsun, ești ca o doină de aduncă. Arimar te duc în zbor, către zări de mult visate, România mea de dor, țara mea de libertate. România cu ochi trei, dintre flori tu cea mai rară, țara mea de vechi vitej și apărăt de țară. Pământ crescut din țărmul dunărean, spre Carpatine visul de zăpadă, pământ prieten și pământ oștean, pământ iubire și pământ baladă. Noi, pe ploaiele tale, prima oară am cunoscut, la arcul țărilor natale, al măicuței drag sărut. Noi aici le sunt prieteni, râul, muntele, câmpia, cântă lune prin sub cere, ori sub cerul, ciocuria. Noi aici ni se arată viteșiile străbune, pâine aici ne este dat, ușa cărții înțelepciune. Țara noastră, casa noastră, că-și părinți de onor țară, munca lor mereu măiastră, cu iubire o împresoară. Țara avem și noi sub soare, și-o rămnesc dușman destui, dar prin vremea scurpitoare n-am lăsat-o nimănui. E bogată, zici, vezi bine, e bogată, căci în ea multe inimi sunt străine, și frumoasă că e a mea, dacă-i mică, nu-i de-o clară. Căci în ea viteși mai sunt și apoi și la noi în țară crește fierul din pământ. Când voim, îl știm cu lege, știm cum să iubim cu el. Când dușman lipsit de lege, vin spre noi cu gând mișel. Dacă avem și noi străine și iubim cu jurământ, ziua răului când vine, ce frumos se înalță în vânt. E frumos și steagul vostru, dar pe-al nostru de-l privesc, tot mai mândru este a nostru. Și mai sfânt, că-i românesc, rup de-ați primile furtunii, răscolite de dușmani, l-au purtat ce zi străbunii, prin atâta amar de ani. Te ne cheamă azi la moarte, veste, mergem la război, să dea Domnul să ne poarte și nepoții tot ca noi. Știm și noi o lege sfântă și de un veac de ani acum, stăm cu ochii tot pe țintă, mergem tot pe același drum. Pentru sfânta legea crucii, pentru limba ce-o vorbim, ce de oțel pe săpii lucii, tu s-a noi de când trăim. Știe Dumnezeu ce-i bine, ori de facem vreun păcat, dar noi știm că așa e bine, să ținem ce-am apucat. Pentru lege, pentru limbă, noi cu gura prindem foc, numai vântul se schimbă, însă munții stau pe loc. Sunt și neamul mai cu nume, mai vestite la război, vor fi multe poate în lume, câte n-au ajuns la noi. Dar noi știm ce ne învățară, cei ce au fost și când rostim, vorba sfântă, neam și țară, noi străine tresărim. Pentru cel ce ne iubește, tot ce avem noi dăm cu drag, dar când neamul ne înculește și vrăjmași ne vine în prag. Mii de oști cu el să aducă, noi români suntem destui, de când piept cu noi s-apucă, aibă-l cer în mila lui. Neamul nostru-i neam cu stare, între cerul și pământul. Nu-i
pripeat pe Nicălare dintre cele patru vânturi. Neamul nostru n-a furat la nimeni țara și nici cer, că le-am avut de la prima scânteioară, de la primul început. Neamul nostru-i foc și apă, e pământ și este cer. Cine poate să priceapă nepătrusul său mister? Sus, ridică fruntea, vrednice popor, că-ți vorbim o limbă și-ți purtăm un nume, toți avem o țintă și un singur dor. Mântru să se înalțe peste toată lumea steagul tricolor. Domnul Sfânt să ne iubească și al său duc ocrotitor, plin de pace să frutească peste țara românească și al românilor popor. Doamne, nu uita de noi, suntem săraci plini de nevoi. Doamne, ocrotește pe români! Suntem săraci și plini de amar, plânsul nostru e în zadar. Doamne, ocrotește-i pe români! Noi fiind vremuri ce încercară, altă armă n-am avut, numai dragostea de țară, ce strămoșii ne-au lăsat și pe Sfântul Domn născut. Dar ne-a fost destul atâta. Fruntea sus, voi, frații mei, astfel cerul hotărâta să se înalțe amărâta țara prin puterea ei. Mă fățiși, mă fără veste, ne-a lovit dușman de voi, dar ce-a fost, a fost poveste, dragostea de țară este și mai tare acum în noi. Cinstiți, stăpânei noștri, din vremuri de lume, noi suntem încă oameni, noi mai suntem stăpâni. Și târși ne ținem încă pe plaiul românesc, în legea ceastră bună și în dreptul strămoșesc. O, Doamne, mult slăvite, din moșii din străbun, ascultă a noastră rugă, noi vrem să fim români. Nu vrem ca alte neamuri să ne dezbine țara, aceasta este ruga ce înalță toată țara. Hai să întindem, horă mare, fete și feciori, să dansăm cu micul mare ca la sărbători. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea, în vecii vecilor. Aleluia, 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 aleluia. Celă ce prin adâncul înțelepciunii, cu iubirea de oameni toate le chiverisești, și ceea ce este de folos tuturor dăruiești. Unule, ziditorule, fă odihnă, Doamne, și sufletelor adormiților robilor tăi, că spre tine nădejdea și-a pus prefăcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe tine zi și liman te avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care le l-ai născut născătoare de Dumnezeu nenuntită, a credincioșilor mântuire. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm și auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
lumina sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu. Ostașa rei neamului românesc căzus pe toate câmpurile de luptă, pentru apărare țărișa credinței ortodoxe, pentru demnitatea și libertatea neamului românesc și pentru întregirea neamului nostru. Și pentru noastră vizirtelor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Sufletele lor în drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor de la Hristos, împăratul cel fără de moarte. Și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Trupul care le-ai călcat moartea. Pe diavol l-ai surpat și ai dăruit viața lumii tale însul, Doamne, așează și sufletele adormiților robilor tăi pomeniți. Eroii neamului nostru românesc căzuți pe toate câmpurile de bătălie, toate veacurile și locurile pentru apărarea patriei și a credinței noastre strămoșești. Toți mari făuritori ai unirii de la 1 decembrie 1918, cu tot neamul lor cel adormit, le așează, Doamne, sufletele lor în loc luminat, în loc verdeas, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea și orice greșeală au săvârșit în viața aceasta, cu lucrul, cu cuvântul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni. Iartă-le lor, Doamne, Dumnezeu Sfânt. Că nu este om care să fie viu să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta, Doamne, este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ieri și viață și orihina sufletelor adormiților robilor Tăi cuveniți, ostașului neamului nostru, Hristoase Dumnezeule, și Ție slavă-ți înălțăm, împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și preasfântului și bunului și de viață, Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru fericită adormire veșnică, odihnă de Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi pomeniți, și fă-lor, Doamne, veșnică pomenire. Pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Din neam în neam și din veac în veac să fie printre noi pomenirea lor. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică
Dumnezeu să-i ierte, să-i odihnească cu drepții, să-i numere și pe noi, pe toți, să ne miluiască, să ne mântuiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. O să fiu scurt, că este destul de fric și la copii cel puțin îți mai desplecați. Bună ziua, cășuneni! Bună ziua, dragi români! Iată că astăzi sărbătorim 98 de ani de la Marea Unire și 100 de ani de la intrarea României în război pentru retrăgirea neamului. Acum 98 de ani, legatul României s-a unit cu țara Ardealului, țara Fișanei, a Banatului și a Maramureșului și a făptuit visul de secole și de veacuri ale românilor. Anul ăsta am decis împreună cu colegii de primărie și am potrivit frumos, zic eu, comuna, cu steagul tricolore, pentru a serba așa cum se cuvine aceste zile încărcate de istorie, prin care strămoșii noștri și-au dat viața pe câmpul de luptă pentru libertate și unire. S-a făcut zilele astea pe site-ul de socializare pentru a fi astăzi aici un număr cât mai mare de a sărbători acest eveniment. Din părere de rău vă spun, sunt total nemulțumit. Mă așteptam aici să fie cel puțin 500 de oameni. Fiindcă am uitat, noi nu știm și nu apreciem libertatea. Cei care l-au avut-o și au dorit-o și au murit pentru asta. Și au dat viața. Uitați-vă în spatele nostru pe monument, atâtea nume de eroi, cășunenda noștri, care au plecat la luptă pentru a trăi în libertate copiilor și a trăi și noi în libertate astăzi. Nu cred că nevoile zilnice, nu cred că necazurile care le avem ne împiedică să fim patrioți. Vedeți dumneavoastră că ce se întâmplă acum în jurul nostru. În Moldova a ieșit un președinte pro-rus, în Bulgaria un președinte pro-rus, Ungaria este și ea pro-rusă. Deci trebuie să fim patrioți, să iubim libertatea. Dacă nu vom iubi libertatea noi și nu ne dorim noi, alții nu ne vor da niciodată, alții urmăresc în ei. Cam asta am avut să vă spun, închei, fiindcă să nu plictisesc auditorul și copiii, le este foarte fric. Și vă, după ce termin, vă rog să mergem în fața primăriei să facem o oră mare a unirii. Să facem noi, ca suntem aici prezidenți, să o vadă și ceilalți de acasă. La mulți ani România! La mulți ani români!